Welcome to SciTalk Stars training. Bine ați venit la training cu SciTalk Stars. Today we're going to talk about comparing a little bit classic business with multi-level marketing business. Astăzi vom compara afacerea tradițională cu afacerea de network marketing. And two also advantages, disadvantages of having a job compared to being in network marketing Și company. care sunt avantajele și dezavantajele în a avea un job normal comparat cu network marketing. So what would I like to start with? Cu ce mi-ar place să încep? Is four different quadrants from Robert Cu Kiyosaki. cele 4 cadrane ale lui Robert Kiyosaki. And actually it goes about 4 different things. Vorbim despre 4 lucruri diferite. We have employed people, Avem oameni angajați, self-employed, liberi profesioniști, business people, oameni de afaceri and investors. și investitori. Right? So the basic thing is employed people. This is the Lucrurile majority. de bază sunt că cei mai mulți oameni sunt angajați, Maybe more even than 90% of mai mult de population. 90% din populație. Self-employed is a little bit more than 5%. Liberi profesioniști sunt mai puțin de 5%. Business people is maybe 1 to 2%. Oameni de afaceri sunt între 1 și 2%. And investors is actually less than 0.01%. Și investitori sunt mai puțin de 0,01%. So what is the difference between these people? Care este diferența între aceste persoane? If you look at employed people, Dacă ne uităm la oameni angajați, they usually do 40 hours per week de obicei lucrează 40 de ore pe săptămână, for 40 years, timp de 40 de ani, and then they retire, right? și după aceea intră la pensie. So basically what is in common? Ce este în comun, de fapt? They trade their time Ei își schimbă timpul for money. pentru bani. So no matter what they do, Nu contează ceea ce fac, they will always trade their time for money. tot timpul își vor schimba timpul pentru bani. If they are 10 hours, 10 euro per hour. Dacă lucrează 10 ore, If 10 they euro earn pe oră, 100 euro per sau hour. dacă câștigă 100 de euro pe oră, If they earn 1000 euro per hour. dacă câștigă 1000 de euro pe oră, They always trade time for the money. tot timpul își schimbă banii pentru timpul pentru bani. Right? And they work for somebody else. Și lucrează pentru altcineva. Right? Self-employed. Liberi profesioniști This is similar. sunt This asemănători. is usually people that have, I don't know, they are dentists, De obicei sunt oameni care, de exemplu, sunt they are dentiști, lawyers, avocați, I don't know, plumbers. They fix water lines in the house, instalatori, right? And this kind of occupations, ocupații de acest gen. right? And what is with them? Ce este cu ei? Of course, they probably do a little bit more than 40 hours per week. Cu siguranță lucrează mai mult de 40 They de also ore pe need to work săptămână 40 years. și ei trebuie să lucreze And timp de then 40 they de have a ani. little bit more money when they retire. Să zicem că intră la pensie, au un pic mai But mulți bani, still, they earn time for money. dar oricum își schimbă timpul lor The only pentru thing bani. is, it's a little bit more money than these people. Unicul lucru este că câștigă un pic mai mulți bani decât angajați. And these people usually say they know the best. De obicei, aceste persoane spun că ei le știu pe toate, They are the best in this. sunt cei mai buni în So they afaceri, need to do it on their own. trebuie să facă singuri afaceri. Right? They actually know how to do things the best, so they don't let other people do. They like to do De everything on obicei, their own. ei știu cel mai bine meseria lor și nu lasă pe alții să facă mai departe. The next quadrant Următorul is business cadran people. sunt oamenii sunt oameni businessmen sau What is oameni de here? afaceri. It's passive income. Aici este vorba despre un venit pasiv. This is the most important part. Este partea cea mai importantă This is where we want to be. și acolo dorim noi ca să fim. This means these people Asta înseamnă că acești oameni don't trade time for money. nu își schimbă timpul pentru bani. So these people have passive income. Înseamnă că acești oameni au un venit pasiv. Even if they work, Chiar dacă ei muncesc, of course they earn money, cu siguranță câștigă bani, but even if they don't work, dar chiar dacă nu they lucrează, still earn money. oricum câștigă bani. Because if self-employed person, De exemplu, dacă un liber a profesionist, lawyer, un avocat, goes for vacation for 1 month, pleacă în vacanță timp de o lună, how much he's going to earn that 1 month? cât va câștiga acea lună? Zero, right? Zero.
If this person will go for vacation for 1 month, Dacă acea persoană se va duce în vacanță pentru o lună, he's gonna earn that month the same as the previous month. omul de afaceri va câștiga aceeași sumă ca și luna trecută. Because he learned the secret of passive income. Deoarece el a învățat secretul venitului pasiv. Very simple. Este foarte simplu. Right? And investors, Și investitorii, probably you're not one of the investors, probabil că voi nu sunteți investitori aici. because otherwise you wouldn't listen to this video. Dacă ați fi fost investitori, nu ați ascultat But these această people, lucrare. with money, they make more money. Acești oameni cu banii lor fac mai mulți bani. So they just change the money, right? Ei doar They don't work. schimbă banii pentru alți bani. They just invest in this, invest in this, Investesc invest in acolo this. sau acolo, în For diferite. example, Warren Buffett is one of these De people. exemplu, Warren Buffett este unul din acești oameni. And some other people as well. Și alți oameni, desigur. So this is the investors. Aceștia sunt investitori. Now, the most people that come to our profession, Cel mai multe persoane care vin, care se alătură right? profesorilor, They are here. sunt aici. What happens? Ce se întâmplă? They come to our company. Vin să facă parte din compania noastră, They buy either premium, cumpără un pachet premium professional, sau professional or basic package. sau pachetul de bază. So this is like 765 euro. Pachetul de bază costă 165 de euro And they come from here to here. și ei vin de la angajați la oameni de afaceri. They started to build their passive income. Încep să-și creeze venitul pasiv. Then they call one person, După aceea sună o persoană, they call the second mai sună o person, persoană, third a person, treia, no. primesc nu de la toți They say, și îi spun, this is not for me. afacerea asta nu este pentru mine. And this disappears. Și după aceea se întorc înapoi. Right? This is usually what happens. De obicei se întâmplă acest lucru. Now, if you, let's say, want to open your shoe company, De exemplu, dacă vreți să vă deschideți un magazin de încălțăminte, what happens? ce se întâmplă? You don't have money, right? Nu aveți bani, Where you go? unde vă duceți? Să faceți un împrumut în bancă. And this was costing you 165 euro. Și să zicem că vă costă 165.000 de euro. This costs you, Acolo vă costă 165 de euro. this costs you maybe 200,000 euros. Și în cazul afacerii tradiționale, de exemplu, vă poate costa 200.000 de euro. Okay? And you come here. Și intrați din nou la oameni de afaceri. And the bank is here in the middle. Și aveți banca la mijloc. Right? Because to start a real serious business, you need this money. Ca să începeți o afacere serioasă, aveți nevoie de acest So bani. you take 200,000 euro. Luați un împrumut de 200.000 de euro. And what happens? Ce se întâmplă? You call one friend. Vă sunați un prieten, I opened a new shoe shop. Come see my shoes. le spuneți, uite, mi-am deschis un magazin de încălțăminte, hai să vezi I don't need încălțăminte. any more shoes. Uite, eu nu am nevoie de încălțăminte. Second, I don't need any more Și a shoes. doilea spune, nici eu nu am nevoie. Third, no. A treilea, la fel. What happens? Ce se întâmplă? They say, this is not for me. Ei spun, asta nu este pentru mine. Oops. Și, ups, își dau seama că au de fapt o datorie. Something happens here. Ceva s-a întâmplat. They have 200,000 euro loan. Au o datorie de 200.000 de euro. And they cannot say no. Și nu pot să mai zic că nu. Right? So, hop, they go back. Și după aceea se întorc înapoi. What happens? Ce se întâmplă? They work 24 hours, 7 days per week. Încep să Day by lucreze night. 24 de ore pe zi și în fiecare zi de They call everybody they know. sună toată lumea. They notify everybody they know. Le zic la toată lumea despre They use one marketing strategy. folosesc strategii de marketing. If it doesn't work, they use another marketing strategy. Dacă nu funcționează, mai folosesc. If it doesn't work, they use another one. Dacă nu funcționează, încă una. And until they succeed, they do Și this and până this nu and au this and succes, this nu and se this. lasă, nu se dau pe toți. And they will succeed. Și vor avea succes. And most of the cases, they succeed. În majoritatea cazurilor au succes. Why? De ce? Because it's here, the loan. Deoarece sunt presați de datorie. Here, Acolo, nobody has this pressure on the people. nimeni nu are presiunea asta. They are free to decide. Sunt liberi să decidă, But they give up. dar să dau bătuți. But with one position here, Cu o poziție aici, with minimum investment, cu o investiție minimă, you can have more money than from one shoe shop. poți să câștigi mai mulți bani decât de la un magazin de încălțăminte. Not more, but a lot more. Nu mai mult, dar mult mai mult. This is the interesting thing. Asta este partea interesantă. Right? And what the people don't understand, Ce nu înțelege lumea? the difference. Diferența. Right?
Here nobody's forcing you. Aici nimeni nu te It's your forțează. will. Este dorința Here ta. you need to do it. Aici trebuie să o faci. If you would go with same mentality here Dacă ai intrat cu aceeași mentalitate as you acolo, go here, cu așa cum te-ai dus în afacere tradițională, everybody would succeed. toți ar avea succes. If our package would cost 200,000 euro, Dacă pachetul nostru ar costa 200.000 de euro, I'm sure everybody would make it to the top position. sunt sigur că toți vor ajunge la poziția Because de if top. you take your house, your family house to hypotheca, Îți ipotechezi casa familiei, you need to do it. trebuie să No way back. Nu ai nicio șansă să te întorci înapoi. Right? And what is another interesting thing? Care este un alt lucru interesant? From top 10 reasons, Din top 10 motive, if you go on your own as a business person, right? If you start your own company, dacă îți începi o afacere personală, most of these top 10 reasons why the companies fail, majoritatea din motivele din care compania dă eșec, you won't have in this industry. nu ai avea în industria asta. One of the top reasons is inventura. Una din motivele din care companiile dau faliment este inventarul. Here, company do this for you. Aici compania va face inventarul. Second thing Al doilea is, lucru, for example, accounting. Contabilitatea. Right? You don't need to do this, company do this Nu for trebuie you. să faceți contabilitate, că o face compania. And almost all of the top 10 reasons why companies fail, Și din top motive din care companiile dau faliment, here they don't exist. aici nici măcar nu există. So to succeed with this concept Ca să aveți succes cu acest concept, is a lot of easier este than to succeed with a normal concept. mult mai ușor decât să aveți succes cu un concept normal. And that's it. Și atât. And sometimes people tell somebody, oh, I put in, I don't know, 1,000, 2,000 euro, De exemplu, de multe and ori I lost the money persoanele spun, uite, eu am băiat într-o companie 1000-2000 de euro și mi-am pierdut banii. because they buy, I don't know, products for 2,000 De euro, exemplu, și-au cumpărat produse pentru and 2000 they have de one euro. big box of Au products avut o inside, cutie de aia mare and cu pline de they're not produse able to sell it. și nu au fost capabili să le vândă. If they would talk to a serious businessman, Dacă ei ar vorbi cu un om de afaceri serios, he would start to laugh. el ar începe să râdă. He would start to say 2,000 euro. Ar începe să spui, Are you kidding me? 2000 de euro, chiar glumești? They spent 500,000, 5 million euro, Eu am cheltuit jumătate de milion, 1 milion, 5 milioane de euro and the business is collapsed. și afacerea a picat. And they have nothing left at the end. Și până la urmă a rămas cu nimic. And here this is not even nothing. Și aici chiar nu este nimic. So what you need in this industry just to invest time De ce aveți nevoie în această industrie? Aveți nevoie să investiți timp and energy. și energie. You don't need money. Nu aveți nevoie de bani. Usually franchise, to open your own De franchise, obicei, ca să-ți deschizi o proprie franciză, can cost up to $50,000 US poți să te to coste, 250,000. poți să te coste de la $50,000 la Some- 200.000 de Some dolari. companies even have $500,000 to $1 million for a franchise, Sunt companii care cer de la jumătate de milion la 1 milion pentru o franciză. right? And if you look at this together, Și dacă ne uităm la toate împreună, what do you get then? ce obții după aceea? You get 4%, 5% royalty on these things. E un royalty de 4-5%. This compensation plan is paying out more than 50%. Acest plan de compensare vă plătește cu peste 50%. Think about it. Gândiți-vă despre asta. And some franchises, Și câteva when they francize, sell you franchise for 500,000 euro, când vă vând o franciză de 500.000 de euro, what happens? ce se întâmplă? You need to have 300,000 euro extra cash flow Trebuie să aveți, in case it's not going to start. So they expect you're already not going to make it in the beginning. trebuie să aveți deja puși deoparte 200-300.000 de euro ca să fiți siguri. Să fiți siguri și ca să vă dea acea franciză. Whatever you want to do to succeed in life, Orice trebuie să faceți ca să aveți succes în viață, it's hard work. unicul lucru care trebuie să faceți este Look at, for de example, greu. to become professional basketball player. De exemplu, ca să deveniți un profesionist în basket. If you look at all the players in colleges, all the players in elementary schools, Dacă vă uitați la toți jucătorii de la alimentare, I don't know what, but 0.00 something percent makes it. Dacă vă vedeți, NBA. 0,0 ceva la sută din ei reușesc să That ajungă they la can NBA. make it a living, right? Deci numai o mică parte din ei. Maybe you think you're gonna read the book, write a book Poate crezi că veți scrie o carte. every year. În fiecare an, I don't know how many books are written, but a lot. nu știu câte cărți au fost scrise, dar o grămadă. Only 200 books every year. Numai 200 de cărți în fiecare an.
approximately, aproximativ, they go over 100,000 sold copies. numai cărțile acelea, peste 200 de cărți se vând cu peste 100.000 de copii. So this means they earn money. Asta înseamnă că nu mai e câștigat. Same with art. La fel cu arta. Same with everything else in life. Orice altceva în lume e la fel. If you want to succeed, Dacă vrei să ai succes, there is no easy way. nu există o cale ușoară. It's only hard working way. Numai munca din greu. It's no shortcuts. Nu există scurtă durată. It's the only option you play, I don't know, one big lotto De exemplu, aveți o opțiune să mergeți la and you loto win the lotto. și câștigați la loterie. But you have 9 times bigger chance that a lightning will strike you down from the Dar aveți sky. o șansă mai mare de 10 ori ca un fulger să vă doboare. Right? So better to go in other chances. Mai bine să încercați cu alte șanse. Right? So I'd like to thank you all for listening Vreau să vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat and share this video with your friends și as well. împărtășiți video-ul acesta cu prietenii voștri. Thank you. Mulțumesc!